Și bicicletele sunt pregătite. Aia mică, nu să mă vină să credeți, cu aia merg eu. Da, mă auz. Cu bicicleta aia mică merg eu la plimbare. Ne plecăm la plimbare. Vii tu cu noi? Bate vântul, dar e frumos. E soare și cald. Ingrid și-a luat paletele de tenis să jucăm împreună. Știți unde au zburat? Aici! Le-ați văzut la căsuța lor? La căsuțele lor au zburat, au venit rândunelele. Iubirile, la alea două. Lasă-mi că mă uite. Sunt eu aici și nu vor să intre, o să plec imediat ca să poată să intre amândouă. Așteaptă după mine, i-am ieșit. Hai frumoaselor, mergeți! Da, uite-le acolo sus. Cătile, vezi acolo sus, mama? Uite-le, alea negre două. Ăla vrei să spui? Da, ăla, mami. Nu speria. Pa, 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 pa. Nu speria, mami. Gata, ne pregătim de plecărică. Mami, hai, mami. Ne-am oprit aici pe câmp și am văzut căprițele. Căluțe și băcuțe. Căluțe și băcuțele. Am rămas în urmă. Suntem în drum spre lizieră și ia uitați ce frumusețe avem noi acolo. Lanul de rapiță și în spate este pădurea. Acolo sus e autostrada și în spatele nostru ablăsa satul. Uite și ai mei sunt tot în față. Cât e de frumos. Să vă spun amuzat că eu n-am mai mers cu bicicleta de mulți ani. Cred că dinainte să se nască cătă. Și e destul de anevoios drumul pentru mine. Acolo e bunicul. Ei s-au dus în față și m-am oprit să filmez puțin lacul cu... Ups, era o bruscuță acolo, lacul cu Nuferi. Aici ne arată cât mai avem traseul. Și haideți să vă arăt lacul cu Nuferi. Să vedeți ce frumos e aici. Aici am venit prima dată cu Ingrid când avea aceeași vârstă ca și Cătă. 5 anișori. Și era plin de nuferi atunci când am venit. Cred că am venit în perioada lor. Acum sunt doar broaște, sau doar cântecul broscuțelor. Uitați ce frumos e. E superb, așa? Ai mei vin des în zona aceasta în fiecare weekend. Eu am doar un weekend liber pe lună. Și cum a fost frig, nu am venit. Și am venit acum. Astăzi trebuia să rămân acasă să gătesc. Și am venit deja cu febră musculară și încă n-am ajuns la lizieră. Încă o să-mi continui drumul. Vreau să vă arăt și că este un spațiu îngrijit. Aici sunt cei de la primărie, au trimis să se curețe terenul. Ierburile acestea, în partea cealaltă e deja curățat. Merg și eu după ai mei, vă las. Am ajuns la Lisiera Park. Ei deja cunosc traseul aici. Este cu plată, ca să vii la pădure, să respiri aer curat, așa scrie acolo. Ca să respiri aer curat de pădure. Uite, filmezi bicicleta. Aici este traseul. Au pizza, terasă, teren de basket, minigolf, arc. Ce
de tras cu arcul, cred, terasa Salcâni. În față cred că este ceva loc de joacă pentru copii. Haideți să vă duc. Să nu vă țin aici, să vă plictisesc. Când eram copil și mergeam la bunica mea în vacanțe, locuia lângă pădure, chiar la marginea pădurii, așa cum vedeți acolo. Acolo avea casă stată lângă râu. Și la fel de tare se auzeau broscuțele. Acum nu mai sunt așa obișnuită cu sunetele lor. Să spun sincer, cu muzica asta nu prea e wow. Mi-a plăcut să mă muzica. Și este loc de parcaj pentru biciclete. Și mi-a plăcut să fie fără muzică, să fie sunetul naturii. Este și loc de mâncat, de băut, terasă, la umbră. Și aici, de asemenea, la Copăcei. M-am oprit să puteți vedea mai bine. Pentru cei care locuiți lângă, în Timișoara sau lângă, sau mai în apropiere, chiar e frumos locul. Se poate veni și cu mașina până aici, doar cu bicicleta. Doar că drumul nu este asfaltat, dar e bun. Este loc de nisip, tobogane pentru copilaj, de avem tiroliană. Acolo e Ingrid. Pe jos este pământ, iarbă. Dacă plouă, nu e wow. Aici se poate face o ciclă. Uite ce maimuțică! O maimuțică mică! Nu i-a reușit. Micuța la umbră. Haideți să vă duc o tură așa, printre ele, să vedeți. Ce să-ți fac? Să te opresc? Păi nu știu cum se opresc, mai mi-ți rup pantalonii. Aici nu se mai aude muzica atât de tare, de la acea terasă, bar, cum se numește. Încep să se audă păsărelele. Este destul de mărice locul. Cu trasee, tot fel de trasee pentru copii. Au șotron. Uitați. Hop, hop, hop. Cum spuneam, trasee și copiii sunt încântați. Sunt câteva persoane, astăzi e cald, e frumos, e weekend. Îmi place. Și cel mai mult o să le placă copilor dacă veniți cu ei.
Dacă vă e cald, puteți să rămâneți în tricouri. Da. Ajută-l și pe Cătăini, Ingridoț. Ajută-l și pe el să-și dea jos bluzița, mami, să-i duci tricouță. Bluzița. Lasă, de acolo să... Până la jumătate poate. Trebuie doar să țină un pic de mână de echilibru. Aia nu, de singur. Dar tu ăsta nu Aia e râmă, mami, ce ai încercat tu acum. Bravo, vezi că ai făcut. Wow, Căti, te-ai înălțat deja, mami. Hai, mai fă un pas, doi. Hai că te susține tata. Așa. Am atenit cu mânuța la ăsta, la alt. Au o trambulină, au topogane mai măricele de acolo. Aici o iară pentru adulți, masă lângă lac. Sper să nu mă lungesc foarte mult cu acest video. Deci e ca la mare, dar la plajă. Scăldatul e interzis, pericol de neca, poate depășește 2 metri adâncime. Deci este interzis în notul. E foarte frumos. Uite, asta fel de trasee, topogane, pentru toate vârstele aveți aici. Leagăn, deci când se dă pe leagăn, uitați ce vedere au copiii când se dau pe leagăn. Trebuia să fac unul și pentru adulți aici. Și invers, dacă s-au cu fața în partea cealaltă, au vedere către trambuline, către topogane. Aici este cel de tenis, terenul de tenis, e cu nisip. Totul e natural aici, nu e nimic ca gazon sau nu știu, mai știu eu ce. Acolo o trasee. Wow, super, Cătă! Wow, ai reușit, ai văzut? Au și biciclete din acestea micuțe, se dea la vale de pe deal. Vreau să plimb pe aici, pe jos. Da. Sunt două lacuri, acela care v-am arătat cu leagănul și acesta aici. Sunt niște trepte acolo unde poți coborî și să bei cafeaua, să mănânci pizza, sandwich-ul, liniștit, la malul lacului. Vara sunt oferi înfloriți. Și în partea cealaltă iară este un teren mare pe unde am intrat. V-am arătat o părticică din el acolo. Robinetul cu apă ca să spui pe mâini, pe băl. Și aici e pădurea. Asta e ceea ce limitează pădurea de lizieră și se aud păsările din pădure. Dacă e jos, jos? Jos. Save, acum. Pune mâna, Cătă. Wow! E, mare. Nu mușcă, Îi Cătă. place barca. Îi place la Mult barcă? barca, da. Wow, că și mie mi teamă să pun mâna pe tine, că ești mare. Nu te mușcă, mami. He wants to
play with the ball. This is why. Se bucură. Uite. Se joacă cu mingea, mami, vezi? Du-te, dai cu piciorul la el cu mingea, să vezi. Dă-mi dai tare. Nu dai tare, mami, încet. Dai cu piciorul. Dai tare, mai tare, mai tare. Wow, de ce te? Du-te, mami, dai cu mingea, că-i place. Du-te, mami, și tu. Du-te, Cătă. Uite, iubi. Du-te, mami. Da. Hai, Căti. Dacă ți-ar plăcea să joace fotbal, n-am mai vrut să mai plece de la copii. Mami, dai prea sus, mama. Ce să faci? Dacă vezi cum... Este să alb peste? De aici, la Lizieră, puteți vedea această frumusețe. Pădurea, lanul de rapiță. Acolo a mers la Năniță cățelul cu care s-au jucat copiii. După cum puteți vedea, este și parcare de mașini înainte de a intra în Lizieră. Este mai mare decât ceea ce vedeți voi aici. Pare micuț, dar este mare. Un pic și din sufletul meu de copil aici. Au! Ce m-a dorit. Da, Coste? Mă trage balaurul! E un monstru acolo, Cătă, ajută-mă! Ajută-mă! Ce faci, mă? Nu știi să dai pe roți? Și din sufletul lui iubit de copil. Dă-te cu mânăța caragiosule, nu cu lopata, că străiești drumul. Tati, ce spui să faci un tur la Uite. bar? E mai mare pentru ce? Că nu avem alte mașinuțe mai mari. Uite, și din sufletul mamii de copil. Ce? Tati, ce spui să faci? Păianjă! Poate sare pe mine. Ce faci? Nu știu. Ce? Nu știu. Uite ce ajut? Nu, lasă! Da, Uite, Nino. Uite, Ingrid, ce-ți aduce tati. E din sufletul lor de copii acum. A prins un coconaș colorat, Ingrid.
Și împreună cu Ingrid o să vă ducem în partea stângă acum de la intrarea în parc. Deci de la lizieră cum faci. De la lizieră cum mergeți, în partea stângă mergem noi acum. Și ce v-am arătat în cadrele anterioare au fost în partea dreaptă, locurile de joacă. Și sunt curioasă să vedem ce este aici. Au și balansar și pentru jucat fotbal. Uitați ce flori frumoase făcute manual. După cum puteți vedea, oamenii joacă fotbal acolo. Aici este liniște, iarbă, terasă. Imediat ajungem la zona de golf. Au și teren de basket aici. Văd că au și minge. Dar poate este alu cineva, nu știu să vă spun. Și cu mâncarea puteți veni de acasă, nu este obligatoriu să cumpărați de aici. Se poate plăti și cu cardul, se poate plăti și cash. Aici este mult mai mare spațiul, mult mai aproape de pădure. Se vede pădurea mult mai bine. Puteți veni cu animalele de companie, au voie să vină. Ingridoți, haideți să arătăm și la golf, mami. Și acesta este terenul de mini-golf. Aici trebuie să vă aduceți echipamentul cu voi, că nu este. Deci nu o să vă vină să credeți ce am văzut acolo în față roz. Ingrid, ce crezi că e la roz de acolo, mami? Este turnul Eiffel. Ajungem la el, vreau să vă arăt că aveți tot felul de piste, nici nu știu cum se numește la golf aceste trasee cu căsuță acolo. Foarte faine. Vreau să vă spun că dacă veniți aici o să petreceți o zi superbă în care nu o să vă plictisiți și în care o să enervați copiii filmând și pozând. Putem de acolo de la casă. Ce căsuță? Bețe de alea și minge. Ce casă? De la casa unde am putut. Ce bețe? A, de acolo se închiriază. A, deci Ingrid îmi spune că de la acea căsuță se închiriază echipamentul pentru golf de la căsuța aceea unde am plătit la intrare. Da, turnul Eiffel în miniatură, roz. Nu știu dacă ați fost la Paris, dar acolo când fac poză și imaginează de la distanță că țin vârful turnului Eiffel în mână. Acum Ingrid îl atinge direct și ajunge până la vârf. Hai să facem aici așa o... cum se numește? O monstră, o demonstrație. E mare terenul, e foarte frumos. Deja a venit un cuplu, joacă, de-aia m-am și grăbit să trec. N-am văzut la rând, nu era nimeni. După cum puteți vedea, chiar suntem în natură. Cântecul broscuțelor răsună tare și puternic. Avem și un far acolo de mare. Să vedeți că Ingridus vrea să mă duc într-un loc secret aici. Vreau să vă spun că e frumos. Deci dacă veniți la Liziera Park, Ghirot ajutați-l Timi și nu regretați, foarte fain. Oh, aici este singurătate totală, hamac. Sunt două hamace, o masă pe care vă puteți pune sticlele cu suc sau cu mâncare. Da, e un loc îngrădit, e chiar în mijloc pe aici, pe unde am trecut noi. Dar nu m-am gândit că e așa plăcut în interior. Și acolo, dar... Ideea e că e foarte mare, nici nu știu dacă reușesc să vi-l arăt tot astăzi. Asta am crezut prima dată că este de văzut cerul, așa am crezut eu prima dată. Dar nu știu ce este, să vă spun sincer. Poate să-mi zică soțul meu
Nu are nimic de văzut. E ceva de măsurat, probabil. Hai să vă mai arăt așa în mare mergând, pentru că puteți merge așa, ocolind și în capăt de tot acolo departe, iar și aici e ceva mare și frumos. Este și toaletă, dacă aveți nevoie. Ia uitați pe mine, frumoasă în ea. Ești descoperă lumea acum. Este o scenă, probabil se țin și concerte aici. Se țin și aniversări, dacă nu greșesc. Și acolo în pădure, haideți să vă arăt în pădure ce găsiți. Ingrid îmi spune, aici ar fi locul meu preferat, zice, și că ea ar sta zi și noapte aici. Uitați câte hamace sunt. Ia uitați. O să vă las puțin cu liniște de aici în pădure. Și aceasta e vederea din hamac. Eu mă legăn acum și vă las așa liniște puțin. Aș dormi aici. Tocmai vă povesteam că aici se pot ține și aniversări. Se fac și grătare, miroase a grătar. E o frumusețe. Nu o să vă mai plictisesc cu un video lung. O să mă opresc aici, pentru că vă las pe voi să descoperiți restul acestei frumuseți. Se poate juca și șah. Ați văzut și în centrul Timișoarei erau piesele acestea mari. Doar că era cu iarbă. Oh, ce frumoasă este acel păduleț, de fapt. Ce credeți că mi-am adus eu? Cartea de colorat s-a îndoit puțin, că am ținut-o în ghiozdan ca să ne aibă loc. Uitați, cred că s-a văzut. Uitați cât este de măruntă și de migăloasă. Și aici am creioane. În penarul lui Ingrid, le-am luat de acasă. Ia uitați-le. Sunt și pentru mine. Ce credeți? Că pot să desenez? A venit minunea mea mică aici. Poți să desenez și eu în cartea ta? Încă nu m-a văzut Cătă. Vă mulțumesc că mi-ați fost și astăzi alături. Vă aștept cu drag și la următorul video. Dacă v-a plăcut, dați like, lăsați comentarii, vă puteți și abona, este gratuit și aduce beneficii de ambele părți. Ne-am petrecut o zi minunată aici la nisieră și abia așteptăm să revenim. Copiii cu siguranță revin în fiecare weekend, iar atunci când voi fi și eu liber și va fi timp frumos, voi fi și eu aici.